Salut traderi! În acest video o să vorbesc din nou despre posibilitatea din ce în ce mai ridicată a unei corecții pe Bitcoin. Știu că spun asta de ceva timp, o să explic. Despre Ethereum, Multiverse X, XRP și Injective și Doge. Bun, o să începem cu Bitcoin. Cum spuneam, ca să explic, știu că spun de ceva timp că Bitcoin ar putea corecta. Acest lucru nu s-a întâmplat încă, dar haideți să fim sinceri, nici nu s-a dus la stele. Am avut două poziții pe Bitcoin, short. Prima s-a închis pe minus, vreo 2000 și ceva de dolari. Cea de-a doua, deschiderea de la 97, cu toate că inițial se dusese undeva în jur de 93, n-a avut continuare. Am închis pe break-even, după care am avut acest nou all-time high. Bun, de ce spun că posibilitatea de a avea o corecție crește pe zi ce trece? Este pentru că dacă ne uităm după ce a fost ales Trumpii președinte, Bitcoin într-adevăr a crescut, dar această, chiar dacă avem maxime și minime ascendente, de fapt acest pattern este mai degrabă unul de întoarcere, nu de continuare. În momentul de față sunt afară din piață, dar dacă vom avea un nou maxim istoric, undeva zic eu la 105, acolo m-aș uita eu din nou să intru short, aș vinde din nou, pentru că din punctul meu de vedere probabilitatea ca Bitcoin să scadă la 85.000, deci în acest suport, este destul de mare. Cum am spus, sunt afară din piață în momentul de față. Am avut această scădere destul de violentă ieri, dar după cum spuneam, vedeți că a ținut această linie de trend. În momentul de față pare că reversează, să vedem ce face. Dacă voi avea un maxim istoric, pare că nu ține peste 100.000, asta este ideea. Cum atinge 100.000, vedem multiple rânduri, a atins aici, s-a dus aproape de 100, iar aproape de 100 a avut acest spike peste 100, din nou scădere agresivă, iarăși încercare, iar scădere. Asta pentru mine indică slăbiciunea trendului și posibilitate crescută de corecție. Bun, acum o să vorbesc despre Ripple. Mi-a trăgea cineva atenția că, vezi, Doamne, mi s-au dus toate în stop loss, nu s-au dus chiar toate, mai mult unele s-au dus chiar în take profit. Cum spuneam în video precedent, în jur de 3 mă uit să vând. Am avut două pending order pentru Ripple, unul la 2.8 și unul la 3. Cel de la 2.8 a fost umplut, cel de la 3 nu. Vedem că a fost la 2.9. Take profit-ul a fost la 2 și după cum vedem am avut noroc în cazul Ripple și o să vedem că în cazul Ethereum n-am avut noroc. A fost închis și aici mă aștept la un rebound și continuarea scăderii. Ripple în momentul de față eu n-aș mai vinde decât dacă s-ar duce din nou spre 3 sau un pic peste 3. Mai degrabă în cazul Ripple aș aștepta să corecteze, iar prețul la care m-ar interesa, din nou speculativ, nu sunt dintre cei care și aberațiile alea cu Ripple 100, Ripple 1000, Ripple 100 de milioane și așa mai departe. Dar speculativ, dacă Ripple va corecta zdravă în undeva spre 1,5-1,6, m-aș uita la cumpărare cu un target undeva la 2,2. Deci în momentul de față am cam terminat cu Ripple short. Singura idee ar fi să cumpăr undeva aici. Așa. EGLD, că mi-a trăgea cineva atenția că, vai, Doamne, e EGLD 56 și să-mi vând pisica să intru pe EGLD. Aici am avut două poziții
iarăși și aici am avut noroc, două poziții de vânzare, una la 52, una la 56. Am răspuns la un comentariu, cred că ieri, de pozițiile mele pe EGLD cu un take profit la 40. După cum vedem, din nou ieri a atins 40, am avut și aici noroc, ca și în cazul Ripple. Și acum ne aflăm într-un rebound. În cazul EGLD voi intra din nou short dacă depășește 50 cu același stop loss pe care l-am avut și pe poziția precedentă la 60. În ceea ce privește Ethereum, aici n-am avut noroc. Am vândut în această rezistență, iar take profit-ul meu era la 3500. A fost la câteva puncte. Probabil dacă aș fi văzut momentul la care se apropie de 3500, aș fi închis-o manual, dar nu am văzut, așa că sunt încă în poziție. Aici am intrat la 4050 cu un stop loss la 4250, că tot așa mai atrângea cineva atenția, nu știu ce mi explica el, de risk reward. Așa, na, pentru cei care nu știu, tranzacționez de 23 de ani, știu ce e la risk reward. Deci considerând poziția așa, cum o aveam eu, bine, deschiderea fiind ceva mai jos. Vedem că aveam un risk reward peste 1 la 2. Chiar am scris un articol pe TradingView, o să-l pun în descrierea acestui video, unde explică tot ceea ce mă interesează când vine vorba de tranzacționare este ERU și este singurul lucru la care mă uit. Din punctul meu de vedere, pentru hateri și pentru cei care tot îmi atrag atenția că s-a dus acolo, ai zis aia, ai zis aia. În primul și în primul rând, nu stau să updatez videourile cu tot ceea ce fac, nici măcar pe TradingView, unde sunt mult mai activ, dar măcar acolo postez zilnic, deci nu stau să le updatez. În al doilea rând, sper să fiu mult mai activ pe YouTube-ul ăsta pe care l-am reînceput, ca să zic așa, dar nici așa nu pot să spun de 2 ori pe zi cam cum fac și cam ce fac și când mă închid și când nu mă închid. Pentru că chiar dacă spun, de exemplu, că Ethereum va atinge 3500, dacă văd că nu atinge și începe și o ia țaca-țaca în sus, nu-ți dau bitoc și mă închid, mă limitez pierderea sau mă închid pe break-even. În fine. Injective, aici mi s-a luat stop loss-ul, că tot îmi spunea cineva. Injective este un coin care mie nu-mi place, sincer. Am vândut la 30. Am vândut pentru că aveam această zonă de rezistență, iar stop loss-ul a fost la 35. Aici am avut ghinion. După cum vedem, s-a dus în 35 și ceva, mi-a luat stop loss-ul și s-a întors. Aici o să mă uit să reintru dacă trece de 30. În momentul de față, în ceea ce privește Injective, am un nivel de stop loss clar, deci peste aceste codițe de lumânări. Și ca și prim target ar fi acest 22 și din nou vedem că risk reward-ul este de 1 la 2. Termin cu Doge. Aici sunt ieșit din piață, dar graficul este oarecum similar cu cel al Bitcoinului. Vedem că și aici este greu lui Doge, chiar dacă a ținut inițial, am spus într-un video că trebuie să țină peste acest 0,35, vedem că este greu să se ducă spre 0,5 și chiar să depășească 0,5. În cazul Doge, dacă atinge 0,5, o să consider o vânzare. Problema în cazul Doge este că, să spunem că vând la 0,5, nu prea am un nivel la care să pun stop loss-ul
și ar fi mai mult la ghici să zic, vând la 0,5 și pun stop loss-ul la 0,55 cu un target în 0,35. Iarăși avem în cazul ăsta, dacă am avea o astfel de poziție, să spunem că vând la 0,5 cu stop loss la 0,55, unde ești, frate? Așa, și cu un take profit în acest nivel de suport ar fi 1/3 risk reward. Bun, cam atât pentru acest video. Cum am spus, o să încerc să fac videouri și update-uri zilnic, sper eu. La revedere!